Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi o să ne jucăm Fortnite. Am 4 skinuri, am level 55, că am jucat cu niște prieteni. Skinurile mele sunt astea. Ăsta și ăsta. Sunt de la PES. Am luat PES-ul, cum să nu-l iau eu. Acum dau un loc aici. Și să-i dăm match. Așteptăm. Durează mult. Păcat. Mare păcat. Imens păcat. Barabum. De barabum. Barabum. Sper că nu o să găsească match în 400 de ani și că în 2 secunde găsește match. Da, trebuie să așteptăm ani de zile. Am 400 de V-Bucks, tot de la PES, n-am folosit nici măcar unul. În sfârșit, finally of the world. Salut, băi! Băi, lasă-mi cu acearmă. Trebuie să-l omorâm. Moră, dar nu putem momentan. Că trebuie să așteptăm pentru jucătorii care au PC de gaming, care îi PC de 300 de ani, de lui tataia, mamaia. Uite-l pe ăla cum stă. Dacă era pe ăsta normal, îl lanțerează out. Cu 435 damage omoram pe 5. Uite-l și pe ăla. Stă ca cu costârcu. Da cap. Porcu, vină încoace, porcule. Porcule, vină încoace, stai bă pe loc. Bă, porci. Bugs Bunny. Bugs Bunny! Ia-l pe Bugs Bunny. Am văzut că iau și eu la level. Ia, unde să mergem? Vom merge aici. Habar n-am de ce, dar vom merge. Nu cred că am fost niciodată aici, dar mergem. Cu viteză mare, mergem! Se aude muzicuță pe fundal, o să încerc să vorbesc, să nu se audă nici măcar o secundă ca să nu primesc copyright. Vine câțiva oameni de aici, mai taci muzică ca să pot și eu să-mi iau aer. Ajutor, da, e muzicuță. O să-mi iau copyright dacă se aude muzica asta pe fundal. Gata. Dacă se auzea muzica pe fundal, atunci primeam copyright și primeam nu știu ce videoclipul și nu mai ieșea cel mai tare videoclip din Cotroceni. Ia uite-l pe ăsta, sta FK. Vericule, hai! Sayonara, ce pot să spun? Ce bă? Cum? Ăsta solo sau? Unde-s bă? Înțeleg de ce ăla n-a murit cum... Mașini de reboot. Cred că am dat la duo. Păi da, și unde mi-e echipa? Nu, da. Eu am dat la duo. Eu acum, mamă, cât de tryhard o să trebuiască să dau. Mamă, dar proști sunteți. Pot să jur că sunteți. Da, uite-i. Mamă, da! Ziceți și voi ce e corect din asta. Eu contra 2, dar i-am făcut de boală. Mamă. Nu, o să sorbesc. Double elimination. Eu chiar vreau să văd. Am măcar un om care e pe aici? Efectiv, eu înțeleg de ce te poți juca aici la duo, în care te joci cu prietenii, fără prieteni. Eu acum mă joc fără prieteni. Ar trebui să se scoată chestia asta, că nu prea e cinstit. Easy!
Stai să-i dăm și un emote, Barosan. Nu-mi trebuia să emote-ul ăsta, habar n-am. Cu cine trebuie voi eu să mă bat? Cu o banană? Cu o banană trebuie eu să mă bat? Cu ce ne-am ajuns eu să mă bat? Nu e bine deloc. Ma! Banana trage după mine? Nu. Mamă, dar ce bine era dacă trăgea banana după mine. Ascuc, i-am dat minus 7 în viață. Mamă! Du-te! Du-te! Du-te că nu cinstit! Du-te! Du-te să nu te văd! Să nu te văd în fața ochilor, mai am 12 viață. Duceți-vă toți care vreți să mă omorâți. În secunda asta voi ați dispărut de pe pământul românesc care trăiește pe pământ, dar care nu trăiește pe pământ, dar care trăiește pe pământ. Da, nu știu ce am zis. A trebuit să-mi dau toate bandajele. Îs cooked. Dacă mai venea unul, eram cooked. Trebuie să iau arma asta, Chaos Reloader. Că e de haos. Dă-mi coat. Am un glonț pe armă. N-aia da. Am 5 glonțe pe rând. Deschide cu fărul greșire. Nu mai bun. Mamă, 13. Dar veneți încoace. Cum ar fi să câștig eu pe locul 1 fără echipă? Tryharder, aș fi cel mai bun european. Aș ajunge la mondiale. La mondialele comune. Nu știu unde am ajuns. Twin Mag. Am mănuși. Ce fac cu mănușile? Că am uitat. Nu vreau să le folosesc. Cine știe, poate mă mor singur. Hai. Ok, o să mor. Nu e falling damage ca pe Minecraft? Eu știam că e falling damage. Da, eu sper să nu vină nici măcar un urât pe aici. Dar unde sunteți, mă? Că vreau și eu să vă omor. N-am voie să vă omor? Vreau și eu să vă găsesc. Vreau să fie totul în acțiune, să vină 1400 pe mine, să se bată între ei. Eu să vin ca un sap, când doi se bat, al treilea câștigă. Eu să fiu al treilea și pum, pium, pium. M-am plictisit, o să trag. Ok, da, n-am făcut cea mai bună idee care o puteam face vreodată. Dar cu siguranță nici cea mai proastă. O să vină urâți, care o să încerce să mă omoare. După calculele mele, care nici măcar n-am calculat. După calculele mele ar trebui să vină niște urâți. Ce-am zis eu? N-am venit chiar la mine, dar măcar a tras. Unde sunteți? Să vin. Viteză. Uite acolo. Cine face, mă, Skybase? Mă invitați pe mine la Skybase? Că știu și eu Skybase. Dar unde sunt ciupacabrele? Mi s-a părut că e cineva. Sus! Bă, cine a tras? Sunteți negri? Uite. Dacă tu ai vrut... Băi, banană. L-am văzut, e banana. Băi, banană, ia vină tu încoace. Vină că am o vorbire importantă cu tine. Îți dau una peste cap de slăpăcesc urechile. Ok, mă slăpăcesc ele. Te-au clăpăcit urechile. Unde ești? Bă, dar de unde tragi? Din ce sud tragi? Că din... Mamă, dar ce? Mamă, dar... Eu în loc să merg drept, eu mă duceam în spate. Bă, dar... Mam! A călcat peste mine. Bă, dar nu ți-ar fi rușine, mă. Calci peste săracul om care nici n-are echipă. Ok, doamne, a zis că am murit, că vreau să jucăm la solo, să fie corect. Pe mine au venit acum 2 echipe. Trebuie să fie neapărat corect. Cinstit și corect.
Uite, eu eram la duo. Perfect, solo. Luăm și de la PES. Luăm caracter nou. Caracter. Și o să jucăm cu caracterul ăsta, de ce nu? Ia. Caracter nou. Bun venit pe lumea cealaltă. Bun. Am tot. Dar am acum full doar echipajul ăsta. Bun. Încă un match care va fi foarte cinstit, corect și legit. Battle Royale, game found. Bun, ia veniți încoace, am skin nou. Uite tu, nubule, vină încoace, nu mai da random, bă. Echipă, bă, nubule. Echipă, că ăsta nici nu știe. Mamă, nubule. Bă, tu. Pe ăsta l-a omorât, te și tu ce nubie, nici nu știe să-mi dea damage. De-abia mi-a dat un hit, îl bat și cu arma mea. Bă, eu te bat cu ciocanul meu, băi. Dar vină încoace. Mamă, după nubul ăsta e... Dar o să mor înainte să vină. Nubu. Vezi și tu un emote ceva, bă. Băi, uga-buga. Mi-ai irosit toate buloane. Avem hacker. Mamă, ce... Avem hacker, logic că nu o să câștigăm. V-ați văzut că l-a trăgea din perete? Era unul care ieșea glonțele din perete. Nu știu de ce am scăzut, dar o să mergem acolo. Acolo, mai bine la benzină. Dar să vină și acolo. Nu aici, cam traumă. De fiecare dată când am fost aici, mereu muream. Uitați, hacker-ul vine și el. Toți zburăm, numai la el se aud pași în detonare. Auzi, pe nebun. Vă rog, eu lăsați-mă liniștea vieții. Mă, tu cu placă roșie, aveți de treabă. N-are treabă acasă. Unde ești? Unde sunteți, mă? Unde sunteți, că vă prind odată și v-am clăpăcit urechile. Mamă, dar și eu mă joc aici ca unul. Unde sunteți? No! Stai un pic să-ți trag un glonț. Vin acum vin cu ceva armă foarte ușoară. Nu vin decât cu... Vin decât cu shotgun-ul, nu e mare chestie. Cu shotgun-ul, toată lumea vine cu shotgun. Bă, da, mai stai, mă, stâmpăratule, că nici a stâmpărat. Hai. Cu minte. Shut up. Nu încoace. Bă, fugarule. Bă, fugarule. Da, mă, da. Fugar nu avea nicio armă, că eu cred că se bătea cu mine dacă avea. Dar unde-i nubul? Vreau să găsesc nubul ăla care nu știa să armele de pe jos. Până luai armele, luam eu de 10 ori. Mă blochez pe aici. Da. Deschid eu ușa, bun. Deci n-aveți voie să veniți la mine încoace. Da, voi vedeți ce am eu deja. Am deja shotgun legendar și chestie legendară deja. Deci nu, m-a dat cu porcul. Mi-e frică să mă mai duc. Mamă, deci dacă și full viață îți de neoprit, îți unstoppable. Cu arma asta, dacă i-am dat un cap la cineva, piu, a zburat.
Avem mașină. Bă, dar eu schior. Eu nu observ chestiile, eu schior. Unde sunt? Mă, dar mi arată că aici e zona de luptă. A, nu. Văd o aia care mă face full, cred. Nu sunt sigur. Că nu știu dacă am viața full, îmi face scutul full. Ia. Dă încoace. Te rog eu să mă fac. Perfect. Ăsta aproape full. Veniți încoace. Am un shotgun legendar. Sper să nu fie transpirat. Totuși are rank 2. Nu cred că e cel mai transpirat pământean. Dar totuși skin-ul ăla încă îmi place. E enervant că dacă omori pe cineva nu poți să-i furi skin-ul, să ai și tu același skin. Dar mă rog, ar fi prea ușor că la câți oameni tryhards am omorât eu, aveam skin-uri OG de muream pe aici, nu mai aveam loc de skin-uri OG. Glanțe. De acum realizez, am doar 25 de glanțe pe armă. Și nu dau doar de 5 player. Aud glanțe, împușcături de-alea dese. Ia uitați aici, i-am văzut cum construiesc. Îi las pe ei să se bată, de ce să mă duc eu? O să fie lău între ei. Și vin după... Ia uite, porcul. Ce credeam mă asta? Că mă bate pe mine? Mamă, dar câte arme legendare mai găsesc? Că, sincer, m-am cam săturat un pic de ele. Prea multe. Am nevoie de spațiu, prea... Peștele vieții că m-ai omorât, mi-a sărit inima din piept. Pește amar. Dar chestia asta ce face cu viața ei? Eu nu știu ce fac cu chestia asta. Chestia asta nu trebuie să mă prindă de pereți ca o ciupacabră. Mă rog, eu nu o să mai stau pe aici. Intru în casă. N-am ușă. Perfect, am făcut eu ușă de debara. Deschide-te cu fără de interroga. Skyliner. Vă rog eu să nu mă auziți. Nu există pe aici. Nu există niciun Patrick. N-am auzit de Patrick. Cine-i Patrick? Cine-i Patrick? Habar n-am cine-i Patrick. Mă, dar nu există vreo baie pe aici, că în băi de obicei nu prea geamuri, că la baie geamuri nu prea am văzut. O să campez ușa, chiar dacă oricine poate să mă vadă pe acest gemos. Ia uite pe cineva, se bate cu cineva care e din umbră ascunsă. Eu merg pe shift. Mamă, nu vreau să-l omor, că mai e cineva. Și dacă l omor, o să știe că mai e cineva. Chiar dacă eu chiar pot să-l omor acum. În această secundică eu pot să-l omor pe el. Dar mai bine stau așa. Mamă, dar mă enervează pașii ăștia. Ia uite, dar omorâți-vă între voi, bă! Îți trei. Nu fug, că dacă fug îți cuc. Știți că dacă am dat o sănătoasă, îți cuc. Nu mi-aud pașii ăștia, că surzi. Nu știu unde să mă duc, mă.
Aici era bine, dar mă vede din partea asta, probabil. Ăsta aici. Eu am... Ok, eu ar trebui să mă duc cam pe aici, așa. Eu în partea aia trebuie să mă duc, dar mai întâi să se calmeze apele. Țin shotgun-ul aici. Cum intră cineva, cum l-am și omorât. Cu Skyline-ul. Vom face o tactică acum. Tactica Patrick. Când doi se bat, al treilea câștigă. Fugi, bă! Important să dăm așa, o de-asta, așa să creadă că nu ne-am dus la benzinărie. Bă, dar n-am ce să fac. Aici. Aici e mult mai bine. La locul ăsta am și loc unde să stau cu sniperul. Uite. Mare gemuleț. Mamă, pot să-mi baricadez ușa. De ce nu? Cine n-ar vrea ușă baricadată? Mă rog, dacă n-ai nevoie de ușă baricadată, nu cred că vrei ușă baricadată. Dar în cazul meu am nevoie de ușă baricadată. Mai și vrea ușă baricadată. Perfect. Așa. Edit. Patrick, taci. Patrick, să stacă gura. Mamă. Ce? A sparge. Trebuie să sparg geamul să nu mai fac zgomot încă în plus. A apărut un portal, o să vină pe acolo, negri. Trebuie să am grijă în toate locurile. A, uite-l, a, uite-l. Eu nu o să împușc, aștept să se bată între ei, că o să vină mult mai mulți, nu doar atâta. O să vedeți că o să se bată între ei. Uite, mi-a furat mașina. Dacă mai țineți minte, cam pe la ăsta, runda asta, pe la început de video, mi-am uitat eu mașina acolo, că m-am dus să iau chestia aia, m-am bătut după cu porcul și după am fugit în oraș direct. Dar eu o să stau direct aici. Și mi-am uitat mașina, dar acum mi-am dat seama de mașina, că mi-am uitat-o după atâta timp, când am revăzut acolo. O să mă duc cândva să o recuperez. Nu se poate să nu cumva să-mi fure mie cineva mașina. Mamă, dar dacă e ceva, eu sper să trag în partea asta, așa. Că eu pot să sar pe geamul ăsta. Și fug direct la benzinărie. Mamă, dar... Pietra asta mare, dacă aș putea, o să o rup. Vroiam să rup copacul ăsta. Hai, te rog eu, mamă! Deci mie nu mi se pune că dau cu de-astea până nu se fiți pregătiți. V-am zis. Cap. Îmi pare, sincer chiar îmi pare rău de săracul om, dar dacă a vrut, își căuta și-o căuta. N-am avut ce să-i fac. Dacă și-o căuta, să se mai caute vreodată, că nu și-o mai găsește. Dar nu pot să dau repair la perete, să... Nu de alta, dar uitați-vă cât viață mai are, 55.
Am aproape doar arme legendare. Mamă, cel mai bun meci din toată viața mea istoric. Dar nu vă dați seama că e ceva pe aici. Că voi sunteți dăia. Nu ies afară. Mamă, deci ce se bat oamenii mei pe acolo. Îl aud, dar nu știu de unde. Îl aud, dar nu știu de unde. Ok, dar nu o să mai ies niciodată afară, o să rămân înăuntru în casă ani de zile și nu o să mai vreau să văd lumina soarelui ani de zile. Am crăpături pe aici. Dar vă bate și voi pe acolo ca să vin când mai îs 2 oameni, adică eu și încă cineva. Mai suntem 4 oameni, că uite, acum 3 oameni. Hai, încă unul să mai moară. Încă unul. Încă unul. Ba da, încă doi mai trebuie să moară. Dar mai muriți și voi! Ce atât de greu să muriți? Vă aruncați de pe stâncă. Am ieșit afară. Dacă mor acum, înseamnă că nu mai trebuie să văd lumina zilei niciodată. Mamă, dar se bat în oraș? Oamenii se bat în oraș. De ce să nu vin și eu? Vine zona. Următoarea dată cred că m-a prins. O să văd repede. În 2 secunde văd. Nu mă prinde. Nu mă prinde zona, mai pot să stau liniștit. Bă, da mai băteți-vă între voi, mă! Nu se mai aude nicio împușcătură, nici nimica. Mi se pare că am auzit o mașină, dar nu mi-a apărut ăla. Nu mi-a apărut. Nu mai știu limbele române. Sunt grele limbele române. Tu, aleu, că mai știu să vorbesc. Omul, da. Nu știu unde îs. Cine a tras? Sper că n-a tras după mine, după oricine, dar nu după mine. Dar cu ce trage, mă? Cu silencer? Dar nici nu există silencer. Mă mișcam un pitic, dar e necesar. Am bazucă. Dacă eu mor cu bazucă și toate armele, în afară de chestia care... Într-un fel am toate armele, că alte două nu se pun. Bun. Aici e, nu. Aici e. L-aud, de nu știu de unde. Asta e prost rău, că îl aud cum trage, că vedeți chestia aia și voi, dar nu știu de unde, din partea aia așa de undeva, dar nu știu dacă sunt mai mulți, nu știu câți sunt. Oare unul de transpirat foc? Sau unul care dă troll ca să venim? Am făcut pași, nu e bine. Trebuie să mergem doar așa să nu ne audă ăștia care turbează înăuntru. Da, eu pot să stau liniștit aici ani de zile. Oare... Hai, încă unul să se mai bată. Încă unul, am auzit acolo 3. Bun. Unde? Bravo 6-7. Deci am dat minus 6-7 la scut. Deci nu prea mai are scut. Hai că e o luptă fermă. Mamă, dar sper să nu fie de-aia care are heal. Dacă ai heal, îmi dau cu capul de pereți. Să n-ai heal, că turbez aici. Puteam să-mi iau alea de heal, dar... A dat rifle-ul. 46 de metri. Aici e.
mă, dar nu-mi zic că e sus, nu-mi zic că e sus, că n-am cum să urc până la ea. Hai, te rog eu. E sus. Da, mai... Da, mă, da! Easy lemon squishy. Prea ușor. Echipa Patrick. Patricienii care au ținut cu mine. Bravo lor. Le-am arătat că am reușit. Prea bun, prea bun, n-au ce să-mi spună, trebuie să duc la campionatul mondial. Am câștigat, prea ușor. Luați-mă de aici, că prea ușor e, prea ușor să câștig. Cred, e efectiv prea ușor. E prea ușor. Ia, emote, în loc de chestia asta, ce emote am primit? Emote? De ce am primit prostia asta, care nici nu știu ce... Bang. Bang, da încoace bang. Deci nu știu ce am primit, dar am primit. Și cam atât acest episod. Dacă mai vreți episoade cu Fortnite, să-mi ziceți și eu o să mai fac. Până atunci, pa, pa!